dragii mei! Bine v-am găsit la o nouă rețetă! Rețeta de astăzi se numește bagli cu nucă și mac. Deci bagli înseamnă coardă, deci coardă cu mac și cu nucă. Haideți să vă arăt ingredientele. Avem nevoie de următoarele ingrediente. Eu le-am pregătit aici în bol, deci avem nevoie. Nu multe, nu puține, e suficient cât să facem o coardă foarte, foarte gustoasă și haidea să începem. Deci avem aici 1 kg de făină, aici am 250 de miligrame, mililitri de lapte, un pachet de drojdie, un praf de sare. O să avem nevoie de 2 gălbenușuri, albușurile nu o să folosim, numai gălbenușul. Aici avem 100 de grame de zahăr măcinat, o coajă de la o lămâie și, bineînțeles, noi facem cu untură. Voi, dacă vreți, puteți să faceți cu unt. Eu am untură și o fac cu untură. Deci, la 1 kg de făină se pune 400 de grame de untură. Așa că, voi dacă vreți, puteți să faceți cu unt. Și acum, haideți, dragii mei, să... Și bineînțeles, ca umplutură avem mac, mac și nucă măcinată. Deci ăsta e deja măcinat și macul și nuca e amestecat cu zahăr. Aici avem 250 de grame de mac amestecat cu zahăr și aici avem nucă mai multă. Avem aproape jumătate de kilo, 400 și ceva de grame de nucă. Așa că o să facem 2 coardă cu mac, 2 cu nucă. O să vedeți cum procedăm. Acum haidea să facem aluatul, că aluatul trebuie să stea la frigider. Și acum începem să facem aluatul. O să punem așa un praf de sare. Am un pachet de drojdie care e uscată și când am drojdie proaspătă, o să le punem așa, peste făină, dar e numai 10 grame are drojdiele ăsta și cred că e puțin la 1 kg. Punem și zahărul peste făină, deci tot ce e uscat punem în făină, că o să vină amestecat. Deci v-am spus, tot e cântărit, dragii mei. Deci am pus sare, drojdia, zahărul, amestecăm. Uitați așa, amestecăm să fie făina amestecat cu ingredientele uscată. Așa. Să știți că cu drojdia asta uscată mi-s un pic în dubiu, dar... Acum... Cât am pus, ajunge. Și bineînțeles, acum o să punem și untura, care v-am spus, e 400 de grame. Și amestecăm untura cu făina. Asta trebuie mult amestecat, așa făcut, știți, ca să devină așa nisipos, știți? Asta e ideea. Toată untura trebuie amestecat cu făina. Și nu o să vă țin eu cât amestec eu aici, că foarte bine, foarte bine trebuie, uitați, așa, amestecat, amestecat foarte bine, să devină nisipos. Așa. Și
Mi-am luat un pic, un blid mai micuț. Cred că o să pun într-un blid mai mare și pun și tabla pe masă. Că blidul e micuț, știți? Am luat o blidul ăsta mai mic și trebuia să iau una mai mare. Dar o schimb eu blidul acum, imediat. Îl pun pe masă, nici nu știu cum să fac. Dragii mei, am schimbat bolul, vedeți? Am pus într-un bol mai mare ca să pot să lucru, că n-aia ieșea atât afară, că e micuță, nu e așa de mare. Și acum, numai atâta că am schimbat bolul și am pus planșeul pe masă. Și acum, bineînțeles, lucrăm încă cu făina, care ați văzut că am băgat zahărul, sarea, drojdia și untura. Eu fac untura. Dumneavoastră să o faceți cu unt, dacă doriți. Dacă vreți, faceți cu untura. Eu fac untura de porc. Mie nouă ne place, e mai bun, asta e originalul, tradiționalul, normal așa se face, dar dacă nu suportați sau vi se pare că e prea gras sau, mă rog, puteți cu unt liniștit, în loc de untură, băgați unt, 400 de grame, la un kilogram de făină, 400 de grame de untură, 100 de zahăr, un plic de drojdie, un praf de sare și... Frământăm bine, amestecăm, bineînțeles, că trebuie să se topească untura și să se amestecă tot și atunci eu o fac așa, uitați, că trebuie lucrat cu ea, că altfel nu se amestecă aromele dacă nu le amestecăm noi. Așa, și cum am avut eu blidul ăla mic, n-am putut. Și în asta pot mai bine, că e mai mare, e mai spațioasă și se poate mai bine lucra în ea. Și așa amestecăm foarte bine și, bineînțeles, acum, după ce am amestecat, o să punem laptele, uitați, punem lapte imediat, punem albușul, că albușul nu ne trebuie în compoziția asta, vedeți? Numai gălbenușul. Uitați aici. Punem gălbenușul direct în lapte. Și mai am una. Două gălbenușuri băgăm fără albuș. Deci albușul nu are ce căuta în aluatul ăsta. Și am băgat aici. Bineînțeles, așa. Ăsta punem deoparte. Albușul, că n-avem nevoie. Așa. Și bineînțeles, uitați, amestecăm laptele, v-am spus, lapte am aici măsurat 250 de grame de lapte și două gălbenușuri. Amestecăm bine, eu cu o cuculiță amestec, puteți cu orice. Și acum, bineînțeles, i-am pregătit aici și planșeul, sucitoarea, tot. Uitați. Deci, punem laptele aici să amestecăm cu ea, bineînțeles, să facem un aluat. Eu pun tot, că e măsurat, asta e rețeta, trebuie pus. Și acum, bineînțeles, lucrăm făina cu lapte, cu gălbenuș. Facem un aluat. Deci aluatul ăsta trebuie să fie mai mult zvârtos decât lipicios, dragii mei. Deci trebuie să se iei după mână, trebuie să se iei după blid și atunci, bineînțeles, o să scot pe planșeu și mai trebuie bine lucrat. E de lucru cu ea și mă ridic în picioare, că trebuie frământat, că e așa, e orice aluat trebuie frământat, că e logic, nu? Că de-aia e aluat, că trebuie frământat. Și atunci noi acum bine frământăm. Ei. Începe deja, după cum vedeți, uitați. Pentru mine e greu să frământ și pe scaun și în picioare nu prea pot să stau foarte mult.
Și acum cât frământăm, stau. Uitați așa, vedeți? Așa. Deja se formează un aluat, o frământăm bine. Se lucră foarte bine. Acum nu trebuie, Miri, să ăsta, că obosesc, mai stau un pic. Ai filmat? Da, am început. Am scos din blid, vedeți? Blidul nu e mai trebuie. Și acum lucrăm pe planșeu, că mai ușor să lucră pe planșeu. Și trebuie frământat foarte bine. Aluatul nu trebuie să lipească, trebuie să fie un aluat foarte bine lucrat. Lucru greu cu ea, că e greu, da, o să facem noi să fie bine. Asta este, uitați, luăm tot și o să fie un aluat foarte bun, bine lucrat, că o să frământ. Trebuie vreo 10 minute frământat bine să vadă că aluatul e lucrat. Vedeți? Deja începe să se formeze. Uitați. Așa. E tare, că nu-i moale, că n-are voie să fie aluatul moale. Trebuie să fie vârtos și atunci dacă e așa svârtos, gândiți-vă că trebuie lucrat, apăsat, ca să... Deci mai frământ pe 5 minute și după 5 minute o să împart în 4 și o să revin. Că am frământat mult. Acum am făcut 4 biluțe, uitați, le punem, ar trebui separat, dar eu le pun pe o farfurie, că n-am loc așa în frigider. Le punem pe o farfurie așa, vedeți? Pun o pungă peste să nu se facă crustă, așa, vedeți? Așa. Și o punem în frigider o oră. Să stea, să se odihnească o oră. Până atunci o să vă mai arăt că bag coajă de lămâie, mai bag o vanilie. Deci, nu ca e macul măcinat, dar trebuie un pic făcut un apă cu sit. O să vedeți, o să vă explic imediat. Deci, acum am făcut aluatul, am frământat, am împărțit-o în 4, am făcut biluțe, am pus pe o farfurie, am acoperit cu un nylon, un celofan, și o punem în frigider timp de o oră și până atunci pregătim umplătura. Deci am pus aluatul la frigider. Uitați-vă aici, am foarte cald, foarte cald, iar se dă căldura. Cum aluatul trebuie să stea la frigider o oră, noi o să facem umplutura. V-am zis că vă povestesc, adică vă arăt cum să face umplutura. Eu am spălat o lămâie, bineînțeles, și vreau să răzălesc de coajă. Uitați ce răzălitoare am, foarte fain, taie foarte bine. Îi mulțumesc lui doamna care m-a trimis, să fie sănătoasă. Să știți că foarte bună, uitați, răzălit numai asta galben, fără la alb, că la alb știți că e amar. Și, vai, ce fain miroasă, extraordinar. Și băgăm un pic de coajă de lămâie, că de portocală nu am. Băgăm și în nucă și în mac. Și mai am eu acolo ceva, nu știu, să pun mirim, am rahat un picuț. Nu. Nu vrei? Nu vrea mirim. Hai spălat lămâie. Să știți că Miriam mă plânează, că Mihai are ceva lucru și am zis să nu mai aștept după el până dată el. Am zis că să mă filmeze Miriam, să
să facem, că e de lucru cu ăsta și trebuie și să steie, și atunci nu mai gătăm dacă așteptăm. Și uitați, am răzălit, vedeți? Ăla n-am răzălit, numai ăla galben, atât. Și uitați cât avem, de asta le împărțim în două, nu punem tot în una, o punem și și, ca să fie cu gustul ăla bun de lămâie. Acum și aici am dat un pic, dar n-are nimic. Așa. Asta punem deoparte, că și o să împărțim lămâia. Și punem și nucă și mac. Și vreau să vă spun ceva. Știți că coarda asta pe ungurește se spune bagli și pe românește coardă mare, majoritatea în partea noastră așa le numește. Ăsta e tradițional unguresc, e original, e foarte bun. Se face multe feluri, deci alții fac cu drojdie proaspăt și lasă la crescut și lasă un aluat foarte gros, deci aia e un aluat clasic obișnuit. Dar asta cum vă fac eu acum aluatul ăsta, e un aluat mai subțire, sfărmicios, asta e aluatul original, e un aluat foarte, foarte vechi, deci originalul Barbie, așa se face, să știți. Cu untură de porc și un aluat mai sfărmâncios și mai subțire. Nu gros, cu aluat gros, că aia e deja un aluat clasic, dospit, ca de cozonac. Deci asta e originalul. Nu că mă laud că eu știu să fac ăsta, dar așa se face, ăsta e de la mama ei, de acasă. Și am vrut să vă spun că chiar am întrebat-o pe maică mea și i-am zis că asta e originalul, deci așa se face, ăsta e rețeta originală și de-aia și v-am făcut așa, că normal așa se face. Normal, nu numai eu fac, fac și foarte multe lume, dar ăsta e rețeta lui maică mea, a lui străbunică mea, deci așa se făcea mai de mult, ca să știți, cu untură de porc, nu cu unt. Acum lumea s-a mai modernizat, bineînțeles, pune unt, că nu, e adevărat, foarte multe lume nu poate mânca cu untură. Și atunci, normal, lumea pune untul, adică unt, margarină, eu știu ce mai pune. Da, originalul este cu untură. Am pus aici jumătate de litru de apă să fiarbă. Fierbe apa, uitați, am măcinat 100 de grame de zahăr și o punem în apă. Uitați că n-am putut să le pun tot. Și acum punem tot în apă. Așa. Și amestecăm și facem un sirop de zahăr. Uitați așa. Și în siropul ăsta se mai poate pune un pic de coajă de lămâie, vanilie. Uitați. O să punem coajă de la lămâie. Foarte bun miros, foarte, dau pun tot aici, că le amestec apa asta la, și la mac și la mică, așa. Acum dacă apa fierbe, o lăsăm să fiarbă zahărul, că zahărul era măcinat. Deci eu la umplutură, acum depinde și cât umplutură aveți, v-am spus. Deci eu am fiert aici jumătate de litru de apă cu 100 de grame de zahăr măcinat și bineînțeles o coajă întreagă rasă de lămâie. Acum bineînțeles eu opresc focul și o să opăresc macul și o să opăresc nuca cu apa asta fiartă. Și acum vedeți, dragii mei, uitați aici. Punem apă fiartă peste mac. Așa. Și lăsăm să steie, să se umflă.
să văd dacă... Cine mai vrea, pute să pună zahăr să fie mai dulce. Eu las deoparte să se umflă, bineînțeles. Dragii mei, vreau să vă arăt un secret, să facem ceva foarte, foarte lucru bun. Un secret. Deci, eu am puțin mac aici, am golit din castronul ăsta, am golit în cratița asta macul. Și acum să vedeți ce faceți. Eu am aici am pesmet. Pesmet din asta de mes de pită. Ați văzut, uitați, am pus aici, așa, am zis să vă arăt. Am pus aici după ochi, fac, nu cântăresc. Și aici am siropul ăla de lămâie cu zahăr fiert. Și haideți să vedeți cum sporim noi macul și nuca. Cum facem mai mult. Cam puțin și ca să fac mai mult, așa o facem. Asta e un secret, am învățat-o eu de la cineva. Și acum uitați aici, am pus siropul peste miez de pită. Uitați așa. Nu mai se crede dacă le spui. Păi acum nu... Dragii mei, să știți, de secretul ăsta n-am spus la nimeni, vă spun acum vouă. Cum zice Miriam, nu mai este secret. Are dreptate, se știți, mare dreptate are, dar ca să vedeți ce vă învăț eu pe voi și ce vă arăt eu vouă ce secret. Deci, da, să mai punem, că e puțin, că băgăm, că mai îmi trebuie și la nucă să-mi rămână un pic, că și nuca... Păi care-i secretul? Și asta e secretul, că adăugăm, mami, miez de pită moiat în sirop, în mac și nucă, să fie mai mult. Să mărim cantitatea, deci să fie mai mult, înțeles? Să nu mă ajungă pe o cardă, să mă ajungă pe două. Asta e secretul. Și că nu mai am mac, eu pun miez de pită. Și bineînțeles, acum luăm asta, luăm siropul și punem... Dragii mei, după cum v-am spus, vă repet și vă spun din nou, ca să înțelegeți dacă cineva vrea să facă rețeta după mine. Deci am luat-o, ați văzut, am făcut-o, am pus-o în frigider, trebuie să stea. Acum pregătesc umplutura. Adevărul că eu am avut 250 de grame de mac măcinat și am avut aproape jumătate de kil de nucă măcinată. Ca să fie mai mult, să fie umplutura mai multă, eu vă arăt un secret. Un secret foarte mare care folosesc în cofetărie. Și, bineînțeles, eu vă arăt acum și vouă. Macul am preparat, o să prepar și nuca în fața voastră, să o vedeți cum să prepare și cum să face. Dacă vreți să o faceți și n-aveți destul material pentru umplutură și vreți să mai sporiți cantitatea, să puneți mai mult, procedați în felul ăsta, cum procedez și eu. Și urmăriți-mă să vedeți. Deci am măcinat nuca, am pus în ea tot ce trebuie, zahăr, are coajă de lămâie, vanilie, am făcut un sirop care mai am uitat atâta numai, am fiert apă, am băgat în ea zahăr praf și coajă de la o lămâie. Am lăsat bine să fiarbă și fierbinte, am pus peste mac și fierbinte peste pită, cum îi spuneam. Miez de pită, uitați așa, uitați ce tare că se întărește, vedeți, încă e caldă, fierbinte. Am pus peste miez de pită, care să moaie și să umflă. Are o aromă foarte bună, că gândiți-vă, e zahăr, praf, coajă de lămâie, foarte bună, e ca desertul. Și aici am nucă măcinat. Acum amestecăm nuca, uitați așa, pun tot, că nu mai am numai siropul ăsta. Și amestecăm, uitați așa, amestecăm nuca. Vedeți? Ca să fie opărit, să fie moale și ca să pot să sporesc. Cu cum? Cu miez de pită. Și uitați, ați văzut, am pus pe ea apă fiartă, clocotită, deci apă, sirop, nu apă, care, uitați, arată în felul ăsta.
mirifilmează frumos. Deci arată în felul ăsta. Și acum, bineînțeles, eu de aici macul deja am amestecat și acum amestecăm și nuca. Punem prima dată numai jumate, o lingură mare și uitați-vă aici, uitați ce tare e, cum se amestecă și cum se face. Uitați, nici nu da seama, dar când este rea, este de pită. Și uitați cum se dublează volumul. Și miroasă, și groasă, și bulagur, și mărește cantitatea. Mirea și atunci, bineînțeles, putem să facem cu mac și cu nucă. Deci putem să punem tot, că macul deja e preparat și preparăm și nuca. Deci dacă nu aveți nucă, moiați un pic de amun, apă, în sirop, cu zahăr, lămâie și vanilie. Fierbeți pe foc să fie fierbinte și așa fierbinte puneți în miez de pită, deci să se umflă. Și nuca tot la fel, o opăriți cu apă caldă și ea se umflă și se face așa cremă groasă, care putem să întindem, uitați, o vedeți, așa, că se mai umflă și se mai răcește, că acum e caldă. Și acum, dragii mei, după cum se vede, eu v-am arătat aici secretul meu, deci când n-aveți destul, așa o mulțiți. Aici avem macul preparat. Aici avem nuca preparat. Acum așteptăm să facem aluatul, să o întindem și să le umplăm cu mac și cu nucă. Și, bineînțeles, o să pregătesc tepsia cu foaia de copt, o să rulăm și o să vedeți cum procedăm când le ungem. E foarte important pe deasupra că trebuie uns cu gălbenușul și trebuie uns de două ori. O să vedeți, o să vă arăt. O să vedeți cum procedeți. V-am arătat secretul cum înmulțiți macul și nuca. E un secret de-a mea care v-am împărtășit cu voi. Sper să vă placă, sper să încercați și să vă fie și de folos. Dragii mei, acum ne pregătim deja să întindem aluatul. Am scos aluatul din frigider, am pus pe planșeu, o să lucrăm cu făină, am luat sucitoarea și, bineînțeles, le întindem aluatul cât de subțire și umplem cu umplutura care le-am pregătit. Aici este nuca, macul, aluatul și ne trebuie un pic de făină pentru planșeu și acum întindem aluatul. Uitați așa, încet, încet. Acum nu ne grăbim că știți care-i treaba, avem timp și întindem așa frumos cât de subțire se poate. Și cât de, acum, nu o să ne iasă nouă fix la milimetru și așa cum vrem noi, dar încercăm. Uitați, așa le întindem, că se poate lucra bine cu aluatul. Arată ca o lipie. Dacă e rotundă și mami trebuie să facă pătrată, înțelegi? Da. Așa. Să facem colțuri, știți? Le întindem cât putem noi, așa. V-am spus că puteți să întindeți cât de subțire doriți. E foarte cald la noi în bucătărie. Foarte cald, deci nici Miriam nu mai poate. Să știți, pe căldura asta nu-i de făcut aluat, nu știu, dar am promis și atunci trebuia să mă țin de cuvânt, dar o căldură iară de nu mai putem, să știți. Foarte cald, e curata pe mine, mai trebuie să stau și cu șorțul ăsta pe mine, deci nu pot. Și nu mă simt nici foarte bine, că mi-e cald, ce să zicem. Vedeți? Dacă eu promit o vorbă, eu mă țin de ea și dacă mi-ți pe jumătate moartă. Sincer, puteam să amân plăcinta asta, dar n-am vrut, că am promis și n-am vrut. Așa,
e de lucru cu ea, să știți mult de lucru. Dacă vă apucați să faceți... Da, dar la final este bună, delicioasă. Da, foarte bună este la final. Deci vreau să fie... Vrei să fie... Mai lungă. Asta vreau. Așa. Vezi? Uite, așa vreau să fie. Atât. Gata. Care facem prima? Cu mac. Cu mac. Hai dați. Să vedeți cum o întindem, să vedeți ce gros e mac. Uitați-vă aici. E foarte, foarte gros. Și o întindem în felul următor. Jumate. O împărțim să fie jumate. Atât. Și asta o întindem pe toată suprafața. Ați văzut ce gros e? Ca o pastă e. O pastă groasă. Mami, mai trebuie să întinzi prin partea. Păi nu punem până în capăt, mama, că iese din ea, știi? Nu se pune până în capăt. Da. Și nu... Să rămână și pe ălalalt, că mai avem una, știi? Facem două cu mac, două cu nucă, atât. Și nu punem până în capăt, punem așa numai. Uitați așa. Bravo, gata. Și acum să vedeți. Trebuia să faci și cu ciocolată. Acum și cu ciocolată vrea Miri. Uitați-vă aici. Așa, rulăm. Și gata. Și marginea, eu o fac așa. Acum, uitați, bag așa cu degetul, știți de ce? Ca, ca să nu iasă macul. Și am făcut-o așa frumos. Rotund. E prea mare. Mare. Păi, mami, punem în tepsie, iubita. Care eu, uitați-vă aici, am pregătit o tepsie cu foaie de copt și o să vină pus în tepsie. Uitați așa, pe margină. Asta e cu mac. Și mai vine una cu mac și după aia cu nucă. Dragii mei, am început la a doilea aluat. O întindem, dar așa de greu în lucru. Și trebuie să stau în picioare, că jos să lucre greu. Deci ați văzut, aluatul trebuie întins foarte subțin. Asta. Așa. Mami se enervează dacă nu iese ceva bine. Păi știți că am de lucru cu ea. Nu mai pot. Așa. Acum, bineînțeles, punem toată compoziția de mac, ce ne-a rămas, tot, că nu facem decât două strudel. Strudel. Păi da, două. Ce bun e macul. Este foarte bun. Dar și nu că e bună. Ha? Și nu că e bună, dar mie nu cam îmi place. Nu-ți place? Nu că e... Uitați, vedeți cum o întindem. Aici e prea gros. Ați văzut ce... Ar trebui să faci una cu ciocolată.
Na, mai am a luat Miriam și nu mai se poate face. Trebuia să spui înainte și atunci... De și așa e bine. Făceam cu Matei și cu Luca. Mai mult aluat sau făceam mai puțin mac sau cu nucă una și atunci făceam cu ciocolată, dar acum nu mai se poate. Că am preparat mama. Da, da. Și acum nu mai poate mama. În fine. Altă dată, bine? Facem cu ciocolată. Atunci nu mai facem cu mac și cu nucă și facem cu ciocolată. Să știți. Că așa vrea Miriam. Și bineînțeles o să vină așa rulat. Uitați așa. Mie cel mai mult îmi place și ea cu mac, cu ciocolată și cu brânză. Da. Când mai facem, facem cu brânză și cu ciocolată. Bine? Asta cu rahatii, nucă. Uitați. Deci e făcută și... Uitați a doilea cu mac și mai avem două cu nucă. Uitați, asta e cu nucă și mai avem una. Și imediat gătăm, ungem, vă arăt cum, că e important cum e uns. Contează să știți. Uitați, eu așa fac cu mâna, știți, mă împing, așa. Dăm sucitoarea și întindem cu sucitoarea. Și acum punem jumate din nucă, uitați așa, vedeți? Asta e jumate, acum trebuie să întindem. Aici e mai galbenă, dar pe ecran e mai albă, mult mai albă. Nu mai pot acum, aici mai ar trebui un pic. Și acum, bineînțeles, uitați așa, o să vină, uitați așa, rulat. Băgăm, să nu uităm de margini, vedeți? Eu bag așa cu degetul. Asta e pe 2 săptămâni. Da? De unde? O să mâncă tati imediat. Wow, că e grea. Și luăm așa frumos și asta o punem la margină. Înțelegeți? Aici așa la margină, că ăla la punem în mijloc. Așa. Deci asta e cu nucă, astea-s cu mac. Și mai vine una cu nucă și am gătat. Dragii mei, ultima foaie care o întindem. A luat-o. Bine zice mine că eu mai știu unde să vorbesc. E mai cu minte fata.
Deci o întindem foarte subțire, v-am mai spus. Și bineînțeles, o umplem. Uitați așa. Să nu se lipească, trebuie să ungem cu făină. Gata. Punem nuca, tătă. Stai, mami, că mai trebuie să punem nuca să rulăm. Da. Lucru foarte greu cu ăștia, că sunt foarte grele. Și... bolurile, adică. Da, foarte greu, abia o țin în mână. Și n-am... gata, am pus tot ce era de pus, nu mai avem și dacă ar mai trebui, gata, am pus nuca tot, uitați, o întindem cât se poate și aici, trebuie să luăm după lingură că este și o punem exact aici unde e nevoie, gata. Bine, mami, nu poți. Păi da, eu luăm tot, mami, că ce fac cu ea? Aici o speli. Da, iubita. Vedeți ce cuminte Miriam, ați văzut-o? Deci ea știe. Am zis că ce fac cu nuca și eu zis că o spăl. Cu lingura. Cu lingura, da. Și acum uitați așa, deci aluatul e foarte subțire. Nuca am încercat să nu pun până la margine, să iasă afară și îi rulăm foarte strâns. Și uitați așa. Băgăm totdeauna colțul, eu așa. De ce mai trebuie dat la cuptor? Păi o mâncăm crud? Păi. Trebuie copt, în dubă, că nu poți să mănci crud. Cam cât durează? Păi durează cam o oră, la foc încet, da, o oră. Și dragii mei, asta e ultima. O să pun în tepsie și acum o să vă arăt în continuare. Am dat drumul. Dragii mei, după cum se vede, asta este coarda gata făcută, pregătită în tepsie. Cuptorul, deja am dat drumul, duba, mere. Acum numai ungem. Uitați, aici am pus un gălbenuș de ou. O să punem, uitați, o spargem și punem un strop de lapte, nu mult, foarte puțin, atât. Și bineînțeles le amestecăm e foarte bine. Mult. Nu e mult, nu, mami. Uitați, așa, o picătură am pus că... mi-e foarte cald, dragii mei, numai... Mai e repetat. Și acum uitați-vă aici. Ungem. De două ori trebuie unsă. De două ori. Ați văzut că Miriam știe. O țură și după încă una. O dată unge mami și o dată iară mami. Vorbește. Păi, mă uit aici să le ung bine. Eu ung eu odată și mai unge Miriam odată. Că vrea și Miriam să le ungă.
Și bineînțeles, noi o introducem în cuptor. La foc încet, trebuie cel puțin o oră. Sau o oră jumate. Acum cât e nevoie. Dar la foc încet, să nu se arde, să se coacă bine. Sau trebuie prăjit. De oră. Că să primească o culoare foarte, foarte frumoasă. Maro? Da, așa un auriu trebuie să fie. Auriu, de ce maro? No, acum mă lăsăm un pic să steie, să se usucă și atunci mai ungem Miriam o dată și o introducem în cuptor. Dragii mei, am uns de două ori cu gălbenul și cu lapte peste, așa arată, o să introducem în cuptor și lăsăm o oră la cuptor. După ce o scoatem, vă arătăm cum arată. Acum o punem la copt și până nu-i gata, n-avem ce să vă arătăm. Așa că acum punem la cuptor. Dragii mei, așa arată. Acum am scos-o, încă e fierbinte. V-am arătat așa în tepsie. Și o să le lăsăm să răcească un pic și o să le feliem și le punem pe farfurie și vă arătăm cum e și înăuntru. Acum eu nu v-am arătat în tepsie, că îi coaptă bine și așa arată. Deci ăsta e rezultatul. Și o să mai așteptăm un picuț, că nu putem, că e și tepsia e caldă și o să scot, o feliez, o pun pe ceva și vă arăt și miezul, deci înăuntru cum e. Eu zic, uitați că e foarte bine copt, arată bine. Eu zic că și gustul o fi pe măsură, așa că mai un pic avem de așteptat să se răcească, să o tăiem, să o gustăm. Sper că, dragii mei, ați notat rețeta, sper că o să încercați, o să vă placă. Asta e rezultatul, așa arată. O să și gustăm imediat. Că face faină arată. Super! Și acum, bineînțeles, încă e... Mai lată puțin. Așa mai groasă. Mai? Așa, cam așa. E foarte, e caldă, n-ar trebui să o tai. Da. Numai eu v-am tăiat ca să o vedeți voi. Mate, cum arată. Pune pe farfurie alea dacă te încurc. Acum, hai să facem o farfurie. Ajungi. Și colțul. Wow. Dar trebuie să pui pe... Pe ce? Tava aia lunguiață. Albă. Să le aranjăm noi, ca acum. Las că le aranjăm noi. Da. Tai vreau să tai asta cu mac. Cea mai bună. Să vedeți cum e. Uitați-vă aici cum arată. O vedeți? Deci e foarte, foarte faină. O să le... Așa ești tu sau eu? Păi eu le pun așa numai să vadă ăsta și după aia... Lasă să le pune mami după aia tu. Tati tot vrea să pune. Nu lasă. Nu le pui curcat să se vadă.
făcut. Nu, ricumac. Și las și asta aici, să o vedeți. Asta e varfuria. Sper că arată foarte fain. Deci, dragii mei, așa arată bogli, bogli a nostru. Vreau să vă arăt și asta. Uitați. Dacă voi vreți, încercați, că nu o să vă pare rău. Are destul umplutură, miezul e subțire, ați văzut, de copt e copt bine, gustul, cum îi miri? Bun. Așa că, dragii mei, n-aveți decât să încercați. E foarte bună, îi dedic special pentru doamna Lavinia. Doamna Lavinia, dacă ne urmărește, e special pentru dumneavoastră. E, mulțumim că ne-ați trimis nucă. E cu nuca de la dumneavoastră. Uitați, am făcut și plăcintă. Ne bucurăm foarte mult. Vă mulțumim și vă spunem poftă bună și să încercați și dumneavoastră, că n-aveți cum să dați seama cât e de bună, numai dacă o faceți și o încercați. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă doresc poftă bună și vă spun la revedere. Credeam că nu e bună cu nucă. Da, și cu nucă e bună. La revedere. La revedere.